Salut! Nu-i așa că atunci când sunteți furioși, enervați, stresați, strângeți din fălci, strângeți din dinți, uneori chiar scrâșniți dinții, unii chiar noaptea, în somn, scrâșnesc dinții. Este încercarea organismului de a încerca să se destreseze, să elimine stresul. Este ceea ce se cheamă bruxism. Însă, acest obicei ne distruge dinții, fie că sunt ei dinți naturali, fie că sunt lucrări protetice, precum coroanele dentare. Astăzi, în cadrul emisiunii noastre Arena Sănătății, am vrut să vedem care sunt cauzele bruxismului și ce se poate face în această situație, să nu le distrugem dinții. Așa că am stat de vorbă cu doamna dr. Petronela Luca, fondatoarea Clinicilor Unident, medic dentist, cu competențe în implantologie, parodontologie și stomatologie laser. Și vă invităm să aflăm care sunt cauzele bruxismului și ce putem face ca să nu ne distrugem dinții dacă avem acest obicei. Bruxismul reprezintă scrâșnitul dinților, care poate fi nocturn sau diurn. Pacienții nu știu că suferă de această afecțiune și o descoperă de foarte multe ori în cadrul consultației într-un cabinet stomatologic. Medicii observă suprafețele de abrazie ale dinților sau depistează fracturi ale dinților sau ale coloanelor dentare. Fenomenul este din ce în ce mai complex, estimându-se că 35% din populație suferă de această problemă. Cauzele sunt diverse și anume pot fi probleme respiratorii, cum ar fi apnea în somn, probleme dentare, mușcătura, ocluzia, cum îi spunem noi în termeni medicali, sau stilul de viață, stresul și anxietatea sau hiperactivitatea. Scrâșnitul frecvent din dinți duce la uzura smalțului, apoi la uzura dentinei, ceea ce duce la o sensibilitate dentară. Dentina este mai moale și mai ușor de tocit, conține și terminații nervoase, ceea ce duce la hipersensibilitate dentară. În timp, bruxismul poate duce și la pierderea vitalității dinților, la afectarea pulpei dentare. Pacienții care scrâșnesc puternic din dinți pot chiar să fractureze dinții naturali sau coroanele, dinții artificiali, coroanele, protezele, astfel că ajung în cabinetele stomatologice unde depistează că suferă de această afecțiune. Bruxismul are loc mai mult noaptea, atunci când oamenii nu sunt conștienți de ceea ce fac, dar și ziua, atunci când lucrează și sunt în condiții de stres. Și dacă acest lucru se întâmplă noaptea, când dormim și nu știm, nu suntem conștienți că strângem dinții mult prea mult, că îi scrâșnim, poate medicul dentist să constate că noi am făcut acest lucru în somn și ce soluții ar putea exista ca să nu ne distrugem noaptea dinții în somn scrâșnindu-i? Ca și simptomatologie apar dureri ușoare de dinți, dureri în zona musculaturii, mușchilor masticatori, dureri în zona articulației, pentru că deja lucrurile au avansat și suferă și articulația temporomandibulară. Scrâșnirea dinților duce la pierderea de substanță dură, la erodarea coroanelor dentare și la micșorarea etajelor feței a dimensiunii verticale, ceea ce are ca simptomatologie apariția durerilor de cap și de ureche, la o suferință a articulației temporomandibulare. În timp, pot să apară și retracții gingivale, fracturi dentare, sensibilitate dentară ca urmare a expunerii dentinei, fisuri și fracturi ale dinților sau ale lucrărilor, până la deteriorarea articulației temporomandibulare sau chiar modificări faciale. Și ce s-ar putea face ca să scăpăm de acest obicei? Pentru că de stres nu putem scăpa. Suntem stresați de atâtea și de atâtea probleme în fiecare zi. În plus, unii, cei care au descoperit că suferă de bruxism, încep să fie stresați de încă o problemă, faptul că noaptea, în somn, scrâșnind dinții, riscă să distrugă dinții naturali sau lucrările protetice, coroanele sau fațetele dentare, pe care au dat totuși niște bani. Subțierea smalțului de pe suprafețele ocluzale și incizare, acele suprafețe cu care mestecăm,
duce la o sensibilitate a dinților în timpul masticației, ceea ce dă un disconfort în timpul meselor și o accentuare a stresului. Scăderea înălțimii dentare prin fenomenul de abrazie duce la dureri articulare, la erodarea condililor articulari, ceea ce impune un tratament mai complex și generează dureri pacientului. Forțele masticatorii puternice, anormale, duc la dislocarea unor zone de smalți din zona gingiei, leziuni cuneiforme, cum le spunem noi în limbaj medical, ceea ce necesită un tratament special. Haideți să aflăm care sunt variantele de tratament pentru cei care se confruntă cu acest obicei, pentru cei care suferă de bruxism. În primul rând, trebuie determinată cauza care a dus la apariția bruxismului. De cele mai multe ori, cauzele sunt multiple, dar unul din factori este stresul cotidian și anxietatea. De cele mai multe ori, tratamentul se face împreună cu un psiholog care depistează stresul pacientului. În cabinet se execută o gutieră, un dispozitiv medical realizat după o amprentă a maxilarelor pacientului, pe care este indicat să o poarte noaptea și atunci depistăm acele zone de forțe și de frecare a dinților care pun în pericol vitalitatea dinților, structura reconstituirilor noastre dentare, al tratamentelor. Un alt tip de tratament mai nou este reechilibrarea ocluzală digitală realizată cu un aparat performant T-Scan, cu care realizăm o mușcătură digitală ideală și determinăm acele puncte premature de contact puternic care duce la fracturarea dinților, la spargerea coroanelor, a lucrărilor, a protezelor și a tensiunii în articulația temporomandibulară. Prin această analiză ocluzală se determină punctele cele mai puternice care pot duce la complicații, cum ar fi fracturile sau afectarea pulpei dentare. Un mare risc prezintă lucrările din ceramică, lucrările costisitoare, care pot fi fracturate imediat după inserare dacă nu realizăm această analiză digitală. Înainte realizam analiza ocluzală într-un mod clasic, dar acum realizăm cât de mult poate să ne ajute acest aparat digital care realizează o analiză ocluzală și medicul poate îndepărta acele puncte prin șlefuire selectivă, poate îndepărta acele puncte de contact prematur. Pacientul realizează o serie de exerciții prin care depistăm acele puncte care trebuie îndepărtate până realizăm o mușcătură, o ocluzie cât mai aproape de ideal. Și ce s-ar putea face pe termen lung în cazul acestor persoane? În timp, mușcătura, ocluzia se modifică, dar anual vom face o analiză ocluzală pentru a ști că pacientul este în siguranță, dinții lui nu sunt supuși unor forțe masticatorii puternice și lucrările sunt în siguranță. Nu se pot fractura pe parcursul timpului de la o consultație la alta. Mușcătura se modifică deoarece dinții se abrazează sau dinții parodontotici migrează, dinții care nu au omologi sau antagoniști se mută, își schimbă locul, cum spun eu, acolo unde găsesc loc dinții evadează și se modifică această mușcătură care noi am lăsat-o în regulă acum 6 luni, un an de zile. Din acest motiv, anual propunem această investigație
pentru a ști că lucrurile rămân în siguranță. Respectați așadar cu rigurozitate vizitele periodice la medicul dentist și urmăriți Arena Sănătății. Nu uitați că Arena Sănătății este o emisiune a canalului Media Online ACC Media Channel, canal Media Online cu emisiuni de sănătate, medicină și stomatologie, cu cei mai buni specialiști din domeniile lor de activitate. Noi vă mulțumim tare mult, vă invităm să intrați pe accmediachannel.ro, să vă abonați la newsletter pentru a primi toate emisiunile noastre împreună cu transcripturile lor. Bineînțeles, vă invităm să vă abonați și la canalul nostru de YouTube și, dacă vreți, să dați și like paginii noastre de Facebook. Vă mulțumim tare mult și vă dorim multă sănătate!